astăzi vom pe Brawl Stars, vom, da, să vedem ce misteriuri se află pe brawleri. De la vloggeri am mai luat și eu câteva. Și hai să începem. Primul mit de la un vlogger începe cu Nani. Nani are semnul Instagramului. Da, dacă îl întorci ceva gen așa. No, bă, da. Seamănă puțin. Așa că putem spune, da, este adevărat. Mă uitam puțin la nu, am greșit eu. Următorul mit spune că Nita și Cubo au ochii cam la fel. Deci Nita, pe bonul am, are ochii, bine. Da, bine. Următorul mi spune că Cold, Jessie și cu Pam, mama e Pam și Jessie e fetița și Colt e băiatul. Da. Ia să mă uităm puțin și la Jessie dacă are părul cam la fel. Da. Hai uităm la Pam acum. Au părul la amândurul ăla. Și următorul mit spune că Ginny este Mr. P. Hai să vedem dacă chiar este. Eu asta prima dată că văd. Cei de la Supercell au făcut doar 2 animale care să se pună în joc. S-au făcut Crow și Mr. P. Dar Mr. P este genie, așa că este doar un animal. Dar totuși și el este printre brawleri. Ems, în telefonul lui Ems, în telefonul lui Ems îl vezi pe Poco. Da, se vede Poco. Așa că putem spune da. Și la Pam, da. Se mai spune că Surge are acesta de aici, din spatele lui, ca cum se bagă în priză, îl are și Abit. Hai să vedem. Da, uitați, mit, da. Mai sunt mituri, dar le păstrăm pe data viitoare. Așa că noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!